Bună dragilor și bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Victoria și astăzi vă invit din nou la un tutorial. De data asta vom lucra un body pentru nou-născuți, un maiuț tare drăguț, care poate fi lucrat atât pentru fetiți cât și pentru băieții, doar că îi schimbați culoarea. Așa, acest body l-am văzut la o doamnă din Ucraina, are și niște detalii date pe TikTok. Cred că ați și văzut-o, date la liber, și când i-am scris comentarii că lucrez și eu și abia aștept să împărtășesc rezultatul cu dumneavoastră ei, ajunsesem la sub braț, doamna m-a și blocat. Sincer nu știu din ce motiv, pentru că detaliile toate erau în public, eu îi dădeam like și comentarii pozitive, dar în fine, haideți să lăsăm toate astea. Doar ce am vrut eu să vă spun că de unde m-am inspirat eu. Așa, eu am făcut o mostră, am calculat și imediat vă dau calculele, dar haideți să vedem de ce avem noi nevoie în acest tutorial. Avem nevoie de foarfică, ac de cusut, marcatoare, da? Avem nevoie de andrele. La început am început cu andrele numărul 4, dar lucrând mai lejer, am stricat și am schimbat numărul 3,75. Firul este un fir foarte moale, luat de pe Temu, da? Are în compoziție alpaca, cașmir și fir antiscamoșare. E un fir foarte subțire, dar l-am lucrat în două și a ieșit perfect. Marginea la fel este aceeași marcă de fir, culoarea albă. Este un alb, nu este alb zăpadă, este un alb prăfuit sau alb unt, cum puteți să-i spuneți. Așa. Lăsăm toate detaliile la o parte, hai să vedem câte ochiuri avem noi în 10 cm și cum lucrăm. Așa, eu am făcut o mostră și în 10 cm am 22 de ochiuri. Deci, asta înseamnă că într-un centimetru am 2,2 ochiuri. Având în vedere că circumferința gâtului la copilaj este de 24-25 cm, am luat circumferința gâtului de 25, am mulțit la 2,2 ochiuri într-un centimetru și am obținut 55 de ochiuri. Pentru a rotunji, ca să am ochiuri pari să pot împărți, am mai adăugat un ochi, avem 56 de ochiuri. Deci, 56 de ochiuri ar trebui să aibă circumferința gâtului, da? Acum, linia raglanului va fi de 2 ochiuri, da? Și 4 linii a raglanului sunt 8 ochiuri. 56 minus 8 egal cu 48 de ochiuri. Aceste 48 de ochiuri le împărțim la 3 părți egale și vom obține 16, adică partea din spate va avea 16, partea din față 16, iar mânicile vor avea câte 8 ochiuri. Având în vedere că eu vreau să lucrăm rânduri scurte și vom lucra la mânici 2 întorsături și la partea din față câte una, atunci partea din față ar trebui să fie mai mare, numărul de ochiuri să fie mai mare cu 2 ochiuri decât partea din spate. Atunci, din 8 ochiuri, voi scădea un ochi și voi aduce partea din față. Și aici la mânică vor rămâne cu 7 ochiuri. Aici tot 7 ochiuri, iar partea din față nu va avea 16, ci va avea 18 ochiuri. Partea din spate rămâne cu 16 ochiuri și așa că bintița cu năsturei va avea 6 ochiuri și laturile. Latura din dreapta va avea 5, latura din stângă 5 ochiuri. Da? Avem 16 ochiuri. Așa, acum bintița se suprapune aici, da? Și atunci va trebui să mai adăugăm 6 ochiuri pentru bintița care se suprapune. Așa că noi vom avea 56 plus 6 și egal cu 62 de ochiuri. Deci 62 de ochiuri vom monta și vom lucra mai târziu, așa cum vă voi arăta eu. Vom împărți ochiurile cu marcatori, vom lucra rânduri scurte, întâi o parte, apoi cealaltă parte și vom începe
să lucrăm rânduri scurte și aici va fi prima întorsătură, a doua întorsătură și a treia întorsătură va fi partea din față. La fel și aici va fi prima întorsătură, a doua întorsătură și a treia întorsătură va fi partea din față. Vom face rânduri scurte pentru ca partea în spate să fie mai ridicată decât partea din față. Acest desen cred că este clar la fiecare. Voi face o poză și voi pune pagina mea de Facebook. Iar toate astea spuse, vom pune mâna pe andrele, pe fier și vom trece la tricotat. Deci, fier pus în două. Dacă aveți alt fier și andrele numărul 4, montăm 62 de ochiuri cu metoda clasică. Uite așa. Montăm toate cele 62 de ochiuri. Acum vom lucra 8 sau 10 rânduri în punct leniș, adică cu rânduri doar pe față. Primul ochi se nelucrat și lucrăm toate ochiurile pe față, dus, întors. În total 8 sau 10 rânduri, depinde de cât de lată vă doriți să fie această margine. Uite așa. Lucrăm după cum v-am spus. Așa, am lucrat 8 rânduri. Am pus marcatori, dar vă spun imediat cum. Am împărțit lucru pentru a lucra raglan și rândurile scurte. După desenul nostru avem așa, 6 ochiuri pentru bentiță, 2, 4, 6 ochiuri. Apoi 5 ochiuri pentru partea din spate, da? O latură. 2, 4, 5. Linia raglanului este din 2 ochiuri și pentru a nu încăca lucru cu multe marcatoare, la fiecare linie a raglanului voi pune doar un marcator, adică între cele 2 ochiuri, da? Un ochi va fi pe partea dreaptă și unul pe partea stângă. Așa, deci ne-am clarificat 2 ochiuri pentru linia raglanului. Apoi 7 ochiuri pentru mânică. Vom avea 2, 4, 6, 7. Apoi iarăși linia raglanului, da, care este separată de un marcator. Iarăși avem 2 ochiuri. Pentru partea din față avem 18 ochiuri. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Iarăși 2 ochiuri pentru linia raglanului sunt separate cu un marcator. 7 ochiuri pentru mânică, 2, 4, 6, 7 și iarăși 2 ochiuri pentru linia raglanului și avem 2, 4, 5 spate și 2, 4, 6 pentru bentiță. Aici mai am un marcator pentru, mi-am marcat ca să nu uit, trebuie să fac o butonieră, da? Și vom începe rândurile scurte de aici și până ajung în partea asta să nu uit. I-am pus un marcator mai deosebit, așa că când voi ajunge cu lucrul aici, îmi voi aduce aminte că trebuie să facem și butoniera. Așa că vom începe să lucrăm rânduri scurte din dreapta spre stânga și vom avea 2 întorsături la mânică și unul în partea din față. La mânică, după linia raglanului, după ce vom înmulți, vom lucra 2 ochiuri și a doua oară putem să lucrăm chiar și 3 ochiuri. Da? Haideți să lucrăm până la primul ochi înaintea marcatorului și vedem cum înmulțim, cum lucrăm noi și linia raglanului. Haideți să vedem. De acum încolo, cele 6 ochiuri pentru bentiță le vom lucra doar pe față. 4, 5, 6. Oricum suntem pe fața lucrului și vom lucra toate pe față, dar ca să știți când ne întoarcem pe dos. 5 ochiuri, partea din spate. 3, 4, 5. Acum, haideți să ridicăm pur și simplu ochiurile. Le lucrăm răsucit unul spre dreapta. Ochi, alinia raglanului, al doilea ochi. Iarăși ridicăm un ochi
și îl lucrăm răsucit spre stânga. Avem 1, 2 și ne întoarcem cu lucru înapoi. Primul ochi se ia nelucrat și pentru ca să nu obținem această gaură aici, trecem firul peste Andreea, întindem, strângem bine și acel ochi anterior se formează ca un ochi dublu. Lucrăm celelalte ochiuri pe dos până la bentiță. Da? Bentița de 6 ochiuri o vom lucra pe față. Avem 2, 4, 6 ochiuri și lucrăm pe față. Deci noi am avut primul punct de întoarcere. Iarăși lucrăm până la primul ochi înaintea marcatorului cu ochiuri pe față. Așa. Ridicăm ochiul și lucrăm răsucit din față spre dreapta. Ochi pe față. Mutăm marcatorul iarăși ochi pe față și lucrăm, îl ridicăm iarăși un fir și îl răsucim spre stânga. Lucrăm 1, 2, avem acel ochi dublu, da? Și observăm că avem în față și lângă Andreea alt fir. Avem 2 firi. Aceste 2 fire se iau la un loc și lucrează pe față. Uite, astfel lucrăm noi rândurile scurte fără să obținem găuri. Următoarele 2 ochiuri sau chiar 3 putem să lucrăm pe față. Haideți să lucrăm 3 ochiuri pe față și ne întoarcem. Dar să știți, ați lucrat prima dată 2 și a doua oară 3. Astfel vom lucra și la partea din stânga. Iar și primul ochi se lucrat. Trecem firul deasupra, obținem un ochi dublu și lucrăm toate ochiurile pe dos până la bentița de 6 ochiuri. Veți vedea că rândurile scurte nu sunt grele dacă știi cum să le lucrezi și ți-ți și ochiurile frumos. Așa. Gata. Acum avem al 3-lea punct de întoarcere și vom lua ochiurile din partea din față. Așa. Iarăși lucrăm până la ochiul dinaintea marcatorului. Ochiuri pe față. Așa, ridicăm ochiul pentru înmulțire, îl lucrăm răsucit spre dreapta, ochiul pe față, marcatorul schimbăm, iar și ochi pe față, ridicăm ochiul și lucrăm răsucit spre stânga, lucrăm ochiurile mânicii până ajungem la ochiul dinaintea marcatorului. Am ajuns iarăși la ochiul dublu, avem un fir, 2, le luăm pe ambele și lucrăm împreună, iarăși 1, 2 și ridicăm ochiul pentru a înmulți, îl lucrăm răsucit spre dreapta, ochi pe față, marcator, iarăși ochi pe față, ridicăm firul, îl lucrăm răsucit spre stânga și lucrăm 2 ochiuri pe față și lucrăm ultima sucitură, este prima sucitură din față și singura, da? Ridicăm, îl luăm ochiul nelucrat, trecem firul deasupra, îl dublăm și
Și lucrăm ochiurile pe dos până la bentița de 6 ochiuri. Marcator. Și bentița de 6 ochiuri pe față. 2, 3, 4, 5, 6. Așa am lucrat foarte frumos. Nu avem nicio găurică. Acum întoarcem lucrul așa. Cum am lucrat prima parte, da, partea din dreapta, la fel va trebui să lucrăm partea din stânga, doar că punctele din întoarcere vor fi pe partea de pe dos. De aceea lucrăm cu rândul până în capăt. În capăt nu uităm să facem butoniera. Aici, când ajung la butonieră, mă opresc și vă arăt. Și apoi vom lucra rândul dus întors. De aceea suntem pe partea de pe față să facem înmulțirile înainte și după marcator. Înainte după marcator la fiecare marcator, da? La toți cei 4 marcatori. Deci vom avea încă 8 înmulțiri cu sucituri spre dreapta și spre stânga. Am lucrat pe față, am înmulțit, iar acum am rămas cu cele 6 ochiuri a bentiții și trebuie să facem butonieră. Din cele 6 ochiuri, ca să-mi iasă undeva pe la mijloc, voi lua 1, 2 ochiuri, jeteu, două ochiuri la un loc și ochiuri pe față. Uite așa vom avea noi 3, 4, 5, 6, da? Butoniera noastră. Deci vom avea ochi de margine și pe lângă acel jeteu vom avea 2 ochiuri, da? Pe laterale. Acum, iarăși nu uităm. Noi suntem cu partea de pe dos, vom lucra ochiurile pe dos, dar întoarcerile vor fi exact ca și partea dreaptă. Deci lucrăm iarăși 6 ochiuri pe față, 3, jeteul ca să obținem acea butonieră, lucrăm simplu, 4, 5, 6. Lucrăm ochiuri pe dos, 1, 2, 3, 4, 5, pentru că deja unul l-am înmulțit, 6, al 6-lea. Noi nu mai înmulțim așa, deja m-am derutat. Primul marcator al liniei raglanului îl mutăm și lucrăm 1, 2, 3 ochiuri din mânică, da? Pentru că noi am avut, noi aici am înmulțit 4 ochiuri, da? La prima mânică nu înmulțisem și am avut ochiul raglanului, înmulțisem și 2 ochiuri, da. Acum avem din mânică 4 ochiuri și ne întoarcem. Prima întoarcere. Așa. Primul ochi îl luăm nelucrat și cum procedăm ca să obținem ochiul dublu. Trecem firul spre noi, întindem și uitați, am strâns, ochiul s-a dublat. Lucrăm ochiul pe față, nu uităm. Suntem pe fața lucrurilor și înmulțim la linia raglanului. Avem ochi spre dreapta, ochi pe față, mutăm marcatorul, ochi pe față și o sucitură spre stânga. Iar și ochiuri pe față, până la cele 6 ochiuri a bentiții. Am făcut o sucitură și acum și facem cealaltă. Haideți să spunem întoarcere. Astea sunt rânduri scurte.
pentru că sunt lucrate parțial. Așa, iarăși, ne întoarcem pe dos și lucrăm 6 ochiuri pe față, 4, 5, 6. Lucrăm ochiuri pe dos. Linia marcator, linia raglanului cu marcator și avem 1, 2, 3, 4. Avem iarăși ochiul ăsta dublu. Acum, cum îl luăm noi? Întoarcem andreaua și luăm iarăși. Avem un fir și al doilea fir, vedeți? Avem 2 firi. Îl luăm la un loc pe dos. Da? Și lucrăm iarăși următoarele 3 ochiuri. 1, 2, 3. Ca așa am procedat la cealaltă mânică. Întâi am luat 2 ochiuri și apoi 3. Ne întoarcem pe față. Primul ochian e lucrat. Tragem firul spre noi, strâns. Am dublat ochiul. Lucrăm ochiul pe față. Nu uităm să mulțim la linia raglanului. Un ochi spre dreapta. Răsucim. Ochi pe față, marcator, ochi pe față și un ochi îl răsucim spre stânga. Lucrăm toate ochiurile pe față și avem ultimul punct de întoarcere, partea de față, da? Acum lucrăm ochiurile bendiții pe față și lucrăm ochiul pe dos până trecem de-a doilea marcator. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, până la marcator. La mânică avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iarăși avem ochiul ăsta dublu. Îl luăm cu ambele firi și lucrăm pe dos. Haideți să vedem câte ochiuri am la mânică. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Marcatorul. Și avem 1, 2. Câte ochiuri am avut noi la întoarcere. Am mulțit și apoi am lucrat 2 ochiuri sau 3. Cred că 3 am lucrat. Așa. Deci, linia raglanului. Am mulțit un ochi când eram pe față și avem 2 ochiuri. Total 4. Așa, ne-am întors. Primul ochi l-am luat nelucrat. Firul îl trecem peste Andreea spre noi. Am obținut ochi dublu. Lucrăm ochiuri pe față. Înaintea marcatorului. Nu uităm să mulțim un ochi răsucit spre dreapta. Ochi pe față, marcator. Iar și ochi pe față. Luăm un ochi și îl răsucim spre stânga. Ochiuri pe față. Așa, la ultimul marcator, un ochi răsucit spre dreapta, ochi pe față, marcator,
ochi pe față și un ochi răsucit spre stânga. Terminăm de lucrat rândul pe față, ne întoarcem pe dos, lucrăm ochiurile așa cum vin, ochiurile bentiții, cele 6 ochiuri tot timpul pe față, celelalte ochiuri se lucrează pe dos. După care vedem ce am obținut noi împreună. Lucrăm rândul pe dos. Așa arată lucrul nostru destul de drăguț. Acum va trebui să lucrăm rânduri dus-întors, înmulțind la liniile răglanului, doar pe partea de pe față, până vom ajunge linia răglanului din față la 10 cm, cea din spate automat va fi mai lungă, pentru că deja am crescut. Vreo 11 sau 12 cm va fi linia răglanului din spate. Nu uităm la butonieri. Butoniera eu cred că voi face din, dacă acum am 2, 4, 6, 8 rânduri lucrate, din 12 rânduri. Adică voi avea 6 rânduri pe dos până la următoarea butonieră. Când voi mai avea ceva de adăugat, revin cu alte noutăți. Deocamdată lucrăm rânduri dus-întors cu mulțiri la linia răglanului. Cam atât am lucrat eu. Am măsurat și am aproape 10 cm la linia răglanului din față. La butonieri am mai făcut 2. Prima am făcut-o cu voi și v-am spus că aș lucra cam 12 rânduri. Asta înseamnă că am 6 rânduri lucrate pe dos. Între butonieri am 2, 4, 6. Și acum ar trebui să unim lucrul în cerc. Trecem bentița cu butonieri deasupra, cealaltă de desubt și vom uni lucrul în cerc, după care vom separa mânicile de corpul body-ului. Haideți să măsurăm și noi cât avem aici. Eu am trecut puțin cu abur peste body. Deci, ia uitați, am 9 și jumătate. Da? Aproape 10. Dacă lucrăm încă aceste 2 rânduri, unind laturile, atunci va fi suficient. Cum unim noi? Întoarcem lucru. Vom avea nevoie de o Andreea ajutătoare. Și haideți să vedem cum lucrăm noi. Deci va trebui să scoatem ochiurile la bentiță, cea cu butonierii. Scoatem de pe Andreea ajutătoare. 3, 4, 5, 6. Și v-am spus, pun deasupra. Da? Logic, pentru că nasturii vor veni de sub. Așa că spun și eu firul ăsta să nu mă încurce. Sper să nu fac prea multă gălăgie cu Andreile. Așa, gata. Și acum cu Andreaua de bază vom lua un ochi de pe Andreaua din față și un ochi de pe Andreaua din spate și vom lucra împreună. Ochiul pe față. Deja nu vom mai lucra bentița în punct leneș, ci vom lucra toate ochiurile pe față. Uite așa. Ochiul de pe prima Andreea și ochiul de pe a doua Andreea și se lucrează împreună. Ochiul de pe prima Andreea, ochiul de pe a doua și se lucrează împreună. Uite așa. Acum începutul rândului va fi aici, înainte de bentiță. Și de acum eu spun că să mai lucrăm. Dacă aveți 10 cm, atunci lucrați rândul până în capăt. Dacă, ca și mine, eu aș vrea să mai lucrez 2 rânduri. Deci lucrez rândul ăsta și încă unul și apoi vom separa lucrul, mânicile de corpul
bodiului. Așa, am ajuns la încaptul rândului. Acum voi lucra până la marcator și apoi cu ajutorul unui ac și un fir de altă culoare voi lua ochiurile mânicii pe acest fir și voi lăsa în așteptare. Deci lucrăm toate ochiurile până la marcator. Așa, am lucrat până la marcator, nu mai avem nevoie deja de marcator. Și v-am spus, cu ajutorul acului trecem ochiurile mânicii pe acest fir. Toate cât sunt, voi puteți să aveți un număr diferit de ochiuri datorită firului cu care lucrați. Dacă este un fir mai subțire sau unul mai gros, aveți un număr diferit de ochiuri. Uite așa am scos toate ochiurile până la marcator, nici de asta nu mai avem nevoie și pur și simplu tragem firul și îl legăm. Acum montăm pe Andreaua dreaptă 3 ochiuri pentru sub braț, 1, 2, 3 și tricotăm toată partea din față până ajungem iar la marcator. Un lucru important, nu v-am spus, nu mai înmulțim în acest rând, acum doar separăm mânicile de corpul bodiului și adăugăm câte 3 ochiuri la sub braț și atât, nu mai înmulțim niciun ochi la linia raglanului. Așa am ajuns iarăși la marcator, scoatem marcatorul, trecem toate ochiurile mânicii pe firul ajutător și tricotăm, iarăși adăugăm 3 ochiuri la sub braț și tricotăm până ajungem la capul rândului. Așa, între timp am schimbat și firul la Andriele, este mai scurt. Uite, cam așa arată. Da? Bodiul nostru din față. Mânicile le lăsăm nelucrate deocamdată. Și dacă vă doriți să lucrați bodiul simplu, lucrați 15 cm circular cu rânduri doar pe față. Iar eu, după 2 cm jumătate sau 3 chiar, voi lucra un rând pe dos. Pentru că mai târziu să-l transform în rochiță, body rochiță. Da, voi, sau puteți să-i atașați niște volanași sau, na, cum vă doriți. Dacă vă doriți să faceți ca și mine, atunci după 2 cm jumătate sau 3, na, de la sub braț, lucrați un rând pe dos. Da? Și de aici la sub braț până veți lucra 15 cm. Da? După care revenim cu alte detalii și lucrăm împreună. Așa, eu am lucrat 13 cm, deoarece 2 cm voi lucra părțile laterale în punct leneș. Deci măsurăm fără ca să întindem, da? Așa, drept. 13 cm. Acum vedem, împărțim lucrul în două, partea din față și partea din spate. Așa, eu am avut în total 100 de ochiuri, deci pentru partea din față am lăsat 50, pentru partea din spate 50, da? Am pus marcatoarele exact la mijloc, iar acum, ca să marcăm partea care o vom lucra în punct leneș, pentru partea din față vom pune 8 ochiuri, 2, 4, 6, 8. Iar pentru partea din spate, 2, 4. Da? În total 12 ochiuri, dar partea din față este mai mare. Lăsăm toate 3 marcatoare. Și la fel procedăm și cealaltă parte. Partea din față avem 8 ochiuri. 2, 4, 6, 8. Și partea din spate 4 ochiuri. 2, 4. Punem marcator. Așa. Iar acum vom lucra încă 6 rânduri circular în continuare. Ochiurile din față și din față și din spate le vom lucra
pe față, iar aceste 12 ochiuri din partea stângă și din partea dreaptă se vor lucra un rând pe față și un rând pe dos. Adică vom obține la fel aceste rânduri. Da, mai lucrăm 6 rânduri, după care revenim cu alte detalii și lucrăm împreună mai departe. Am lucrat cele 6 rânduri, sunt cu lucru în spate. Normal ar trebui să fiu aici, dar am lucrat puțin ca să nu vă țin prea mult lucrând ochiul pe față. Ia uitați cât am lucrat eu. Deci am lucrat un rând pe dos, unul pe față, dos pe față, pe dos pe față. Da? Total 6 rânduri. Iar acum va trebui să scadem din aceste 12 ochiuri doar 4, cele din mijloc, adică partea din spate, acele 4 ochiuri, le lăsăm nescăzute, scădem 4 ochiuri și 4 ochiuri rămân pentru partea din față. Deci lucrăm ochiurile până la marcator. Scoatem marcator pentru că nu mai avem nevoie de el și lucrăm. Doi, 3, 4 și 4 v-am spus le scădem, da? Din acele 12 ochiuri. 4 le lăsăm lucrate, 4 în față și 4 le scădem. Lucrăm 1, 2, 1 îl trecem pe celălalt, iarăși un ochi, scădem, un ochi, scădem și avem un ochi să-l scădem, al 4-lea. Și poftim. Celelalte le lucrăm pe dos. Și acum aceste 4 ochiuri și celelalte 4 ochiuri vor fi lucrate tot în punct finish, da? Lucrăm toată partea din față și procedăm la fel și partea din stânga. Adică 4 ochiuri le lucrăm pe dos, 4 le scădem și 4 pe dos. Și după care vă arăt cum procedăm noi mai departe. Așa, am scăzut cele 4 ochiuri din partea stângă. Acum lucrăm ochiuri pe dos. Așa, această bentiță, v-am spus, se va lucra tot timpul în punct linie, pe față și pe dos. Acum, suntem cu lucru împărțit în două, da? Avem partea din față și partea din spate. Acum vom lucra doar partea din spate, iar după bentița din dreapta și înainte de bentița din stânga, vom lua câte 2 ochiuri la un loc. Din dreapta vom lua 2 ochiuri la un loc spre stânga, iar din stânga 2 ochiuri la un loc spre dreapta, doar pe partea de față. Și haideți să vă arăt cum. Am lucrat cele 4 ochiuri. Iar acum schimbăm ochiurile, le îndreptăm pentru a putea fi luate la un loc spre stânga. Și acum lucrăm toate ochiurile pe față până la ultimele 2 ochiuri înaintea bentiței. Așa am lucrat toate ochiurile pe față. Acum, înainte de bentiță mai avem 2 ochiuri pe față. Le luăm la un loc spre dreapta și lucrăm 2, 3, 4 și gata. V-am spus, de aici ne întoarcem înapoi, lucrăm ochiurile pe dos, care sunt pe dos, iar bentițele le lucrăm în punct liniș. Astfel vom lucra până ajungem cu, eu cred că este suficient să lăsăm 2, 4, 6, 8, cam atât. Nu știu, ochiuri pe față între bentiți vom lăsa 6 sau 8 ochiuri. Eu lucrez până cred eu că voi ajunge la dimensiunea necesară. Adică voi lăsa între bentiți 6 sau 8 ochiuri pe față. Deci mă hotărăsc și vă spun la final. Deocamdată lucrăm astfel, pe fața lucrului, înainte și după bentiță
Da? Scădem câte 2 ochiuri, pe dos se lucrează fără scădere. Uitați-vă unde am ajuns eu cu lucru. Da? Am scăzut din partea dreaptă spre stânga, din stânga spre dreapta, câte 2 ochiuri la fiecare rând pe față și am rămas cu câte 4 ochiuri bentițele, da? Și așa 4 ochiuri și pe mijloc am rămas cu 8 ochiuri. În total sunt 16 ochiuri și putea lăsa pe mijloc și 10 ochiuri. Cred că era suficient. Așa, acum voi lucra 6 rânduri în punct linie și voi încheia lucru. După care pun firul partea din față și lucrez exact la fel, da? Lucrez pe fața lucrului cu scăderi spre stânga și spre dreapta până când rămân cu același număr de ochiuri, iar când încep să lucrez rândurile în punct leneș, atunci vom face 2 butoniere și atunci revin cu detalii și vă arăt cum lucrăm aceste butonieri. Așa, am încheiat, firele voi ascunde mai târziu, partea din față mi-a ieșit puțin mai îngustă și mai scurtă, deoarece noi din partea din față am scăzut câte 4 ochiuri de pe fiecare parte și de aceea ne-a ieșit partea din față așa cum trebuie mai micuță. Așa, o lăsăm deoparte și acum am cules ochiurile mânicii, 2 andrele. Și acum vom culege ochiurile care le-am montat, da? Astea de sub braț. Ne uităm bine aici. Fiecare ochi are 2 firi. Ia uitați dacă introducem andreaua exact în mijloc. Aici iarăși al 2-lea ochi și al 3-lea ochi. Acum prindem firul de ultimul ochi. Nu-l legăm, pur și simplu îl prindem, pentru că la al 2-lea rând deja vom ascunde și capătul. Acum ținem cu mâna firul ăsta să nu-l scăpăm și introducem aici, unde v-am spus eu. Culegem un ochi, al 2-lea, al 3-lea ochi. Și acum, unind aceste 2 părți, aici obținem o gaură. Haideți să ridicăm un ochi, da? Și îl vom lucra împreună cu următorul ochi. Pur și simplu lucrăm așa pe față. Și gata, am astupat această gaură. Lucrăm, de fapt, haideți să lucrăm în punct leneș. Vom lucra 6 rânduri, adică un rând pe dos, un rând pe față, un rând pe dos, un rând pe față, un rând pe dos, un rând pe față. În total 6 rânduri și după care încheiem lucrul. Astfel voi lucra acele 6 rânduri la o mânică și apoi la cealaltă mânică, după care vom trece la croșetă și vom lucra marginea. Așa, am luat firul alb și acum vom croșeta margine simțată. Vom începe de undeva de aici. Eu nu știu să explic foarte bine termenii încroșetat, dar haideți că vom încerca. Deci, prima dată lucrăm un picioruș simplu și în următorul ochi de margine mai lucrăm un picioruș simplu, îl unim, lucrăm 3 picioruși simple, apoi introducem croșeta în același picioruș simplu de culoare albă și tragem ochiul prin el. Lucrăm în următoarele 2 ochiuri de margine, 2 picioruși de lanț, 2 picioruși simpli, pardon, apoi 3 picioruși de lanț, 1, 2, 3. Introducem croșeta în aceste 2 ochiuri și scoatem croșeta prin toate ochiurile. Iarăși
picioruș simplu, al doilea picioruș simplu, 2, 3 ochiuri de lanț, introducem croșeta și scoatem prin toate 3 ochiuri. Iarăși în următorul ochi, un picioruș, 2, 1, 2, 3 ochiuri de lanț și îl scoatem. Iarăși 2 și uite așa vom lucra toată marginea și în față. La mânici la fel și va ieși cam așa ceva. Mi se pare că arată foarte, foarte bine. Dacă nu vă place, puteți să lăsați și așa sau cu o rând de picioruși simple. Așa, ia uitați-vă cât de frumos ne-a ieșit nou. Spun nou pentru că dacă ați urmărit tot tutorialul cap-coadă, asta reiese că este rezultatul muncii noastre în echipă. Așa că cam atât a fost pentru astăzi. Sper că v-a fost de folos și acest tutorial. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut. Mi-ar fi de folos dacă ați distribui și acest tutorial. Nu uitați să dați urmăriri dacă nu sunteți abonat pentru a fi la curent cu următoarele mele tutoriale. Iar până la următorul meu tutorial vă urez mult spor și v-am pupat!